Surioară, surioară, ești floare de primăvară, ești floare de primăvară. Azi mama lacrimi adună când ne vede împreună, când ne vede împreună. Surioară, surioară, ești floare de primăvară, ești floare de primăvară. Azi mama lacrimi adună când ne vede împreună, când ne vede împreună. Suntem de la surpriză în Ciriaș și avem o surpriză pentru dumneavoastră. Am înțeles. Din partea cuiva drag și aș vrea să vă întreb dacă bănuiți cumva din partea cui este surpriza? Da. Tocmai am primit asta. Cred că de la sora mea. Nu știu, să-mi scrieți cartelețul. Da, mulțumesc. Așa, pentru că avem și mesaj pentru dumneavoastră. Ia, să ne stați balanii și acolo nu nimic. Vă cortez, stau. Așa. Mulțumesc frumos. Și... spune așa, draga mea soră, astăzi de ziua ta vreau să-ți transmit cele mai minunate gânduri și cuvinte atât din partea mea cât și din partea lui Samuel. Te iubim mult, Tușa, îți dorim să ai parte tot ce este mai bine, mai bun și mai frumos în viață. Iubire, bucurie, înțelepciune, adevăr, lumină, prosperitate în toate și, în ultimul rând, să fii încurajat întotdeauna de oameni frumoși care îți vor binele. Astăzi, mai mult ca niciodată, simt să-i mulțumesc din nou lui Dumnezeu că m-a binecuvântat să am o soră ca tine. Împreună am trecut prin multe, iar iubirea ce ne leagă nu ne va separa niciodată. Îți mulțumesc pentru că m-ai ales în ultimii ani, mi-ai fost alături și m-ai sprijinit așa cum ai știut tu mai bine. Bunul Dumnezeu să te răsplătească cu multe daruri și binecuvântări și să te dăruiască în continuare mulți ani fericit. Te rog să nu uiți niciodată că te iubesc, să zâmbești în fiecare zi și să fii fericită și mândră că ești o mamă minunată și o soră extraordinară. La mulți ani, draga mea soră, cu drag, Roxana și Sami. Mulțumesc frumos! Și acum, dacă ați putea să-mi transmiteți și eu ceva, să-mi spuneți ceva. M-ai lăsat fără cuvinte ca fiecare dată. Vreau să vă zic că vă iubesc mult, mult de tot. Pare rău că nu suntem alături, dar sperăm să fie și... să vină și zile în care să petrecem aceste zile de aniversări sau, eu știu, alte lucruri frumoase împreună și să ne bucurăm de timp petrecut împreună. Acum mă bucur și de momentele în care ne împărtășești tot ce faci cu Samuel, cu micuțul tău la zăpadă și cu schiuri și cu toate. Ne bucurăm că suntem alături de voi și sperăm să petrecem timp împreună cât mai curând. Vă iubesc, vă pup și vă îmbrățișez cu mult drag.